conducătoare în desfârșite trăimi, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm și să cădem la Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Binecuvintează suflete al meu pe Domnul, Doamne Dumnezeul meu, mărită-te-i foarte. Într-o mărturisire și în mare podoabă te-ai îmbrăcat, cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină. Cel ce întinzi cerul ca o piele, cel ce acoperi cu ape cele mai de deasupra ale lui. Cel ce pui norisuirea ta, cel ce umbli peste aripile vânturilor. Cel ce faci pe îngerii tăi duhuri și pe slugile tale pară de foc. Cel ce întemeiezi pământul peste întărirea lui nu se va pleca în veacul veacului. Adâncul ca o haină este îmbrăcămintea lui, peste munți vor sta ape. De către certarea ta vor fugi, de glasul tunetului tău se vor înfricoșa. Se suie munți și se coboară câmpi în locul în care ai întemeiat pe ele. Hotar ai pus, care nu-l vor trece, nici se vor întoarce să acopere pământul. Cela ce trimiți izvoare în văi, prin mijlocul munților vor trece ape. Adăpase vor toate fiarele câmpului, primi vor colunii într-o setia lor. Peste acelea păsările cerului vor locui, din mijlocul pietrelor vor da glas. Cel ce adăp munții din cele mai de deasupra ale tale, din rodul lucrurilor tale se va sătura pământul. Cel ce răsar iarbă dobitoacelor și verdeață spre slujba oamenilor, ca să scoată pâine din pământ și vinul veselește inima omului, ca să veselească fața cu un de lemn și pâinea inima omului o întărește. Săturase vor lemnele câmpului, cedrii Libanului pe care ai sădit. Acolo păsările se vor încuiba, locașul erodiului mai presus de ele. Munții cei înalți cerbilor, piatra scăpare iepurilor, făcutau luna spre vrem, soarele și-a cunoscut apusul său. Pusa întuneric și s-a făcut noapte, pentru aceea vor trece toate fiarele pădurii. Puiile lor răcnind ca să apuce să ceară de la Dumnezeu mâncarea lor. Răsărita soarele și s-a adunat și în culcușurile lor vor zăcea. Ieșiva omul la lucrul său și la lucrarea sa până seara. Cât s-au mărit lucrurile tale, Doamne, toate într-o înțelepciune ai făcut, umplutu-s-a pământul de mărirea ta. Marea aceasta este mare și largă, acolo sunt râtoare, cărora nu este număr vietăți mici și mari. Acolo corăbii umblă valaurul acesta pe care ai plăsmuit ca să se joace întrânsa. Toate către tine așteaptă ca să dai lor hrană la bună vreme. Tântul lor vor aduna. Yeah.
și salvă cu noapte. Slavă ție, Doamne, celui ce ai făcut toate. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei
care călătoresc pe uscat, pe apă, prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei care susținesc, pentru cei roviși, pentru a lor mântuire, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți, neîntunecați, România primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește, păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita, stăpână noastră, de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioara Maria, prea sfinții să o pomeni. Și ne unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne, că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Strajă gorii mele și ușă de îngrădire împrejurul buzelor mele. Să nu auzi inima mea spre cuvinte de vicleșug, ca să izvodesc îndreptățiri într-o păcate. Oamenii cei ce lucrează fără de legea și nu mă voi însoți cu aleșilor. Certa-mă vă dreptul cu milă și mă va mustra, iar răutul de lemnul păcătosului să nu ungă capul meu. Încă și rugăciunea mea este într-o bune vrerile lor, înghițitul sau lângă piatră judecătorilor. Auziți-vă graiurile mele că s-au îndulcit, ca o brază pe pământ s-o rupe pământ, risipitul sau oasele lor lângă iad. Căci către tine, Doamne, Doamne, ochii mei, spre tine am nădăjduit să nu iei sufletul meu. Păzește-mă de cursa care mi-a pus mie și de smintelile celor ce fac fără de legea. Dădeavoare, vreaja lor, păcătoșii, te osepți în eu până ce voi trece. Cu glasul meu către Domnul am strigat, cu glasul meu către Domnul m-am rugat. Lăsat voi înaintea lui rugăciunea mea, necazul meu înaintea lui vă spune. Lipsea dintr-o mine Duhul meu și Tu ai cunoscut cărările mele. În calea aceasta în care am umblat, ascunsă cursă mie. Luat-am seama de-a dreapta și am privit, și nu era cine să mă cunoască. Ferită fugă de la mine și nu este cel ce caută sufletul meu. Strigam către tine, Doamne, zis-o, Tu ești nădejdea mea, partea mea ești din pământul ce-i orbit. Amintesc pe rugăciunea mea că m-a smerit foarte. Izbăvește-mă de cei ce mă gonesc, că s-au întărit mai vârtos decât mine. Scoate din temniță sufletul meu, ca să se mărturisească, nu o menuită. Rugăciunile noastre cele de seara, primește-le, Sfinte Doamne, și ne dă nouă iertare datorilor, că Tu singur ești Cel ce așteaptă drepții.